Dar în mare cam asta e toată treaba. Să focusez mai bine. Uitați. Ăla noi trebuie să-l desfacem. Placa. Mamă, dar ce greu e. Aici. Chiar mai puțin. Uite așa. Salutare. În clipul de astăzi am să vă arăt cum demontez această unitate internă, da? Și cum dăm ventul la jos. Pentru început, toate aerele condiționate, când le deschidem, da? O să aibă 1, 2 sau 3 șuruburi aici. Sau dacă nu altele, o să aibă 1, 2 în partea asta. Și o să fie astupate aici, da? Cum e asta de aici? Dați așa să vedeți. Așa, haideți să începem prima dată să scoatem paleta, da? La asta împingem puțin aici așa, e de plastic, da? Ușurel și ea s-a îndoiat puțin. Acum scoatem ușor de la motoraș prima dată și am scos paleta, da? Dacă voi vreți să scoateți și aceste, cum le chemăm noi, nu mai știu, în fine, nu mai contează, astea sunt încastrate aici, da? Iar acum să vă arăt ce vă spuneam, da? Aici este un șurub. Uitați. Așa că sunt alte unități care au două aici, unul aici, da? Și mai este pe partea electrică încă unul. Așa, prima dată desfacem șuruburile. Noi trebuie să scoatem carcasa prima dată, da? Scot și ăsta de la conexiunile electrice, desfacem și pe ăsta de aici. O să vadă puțin că eu sunt șlap, dar nu contează treaba asta. Eu sunt acasă acum. Așa, am desfăcut șuruburile. Pe urmă închidem. Asta e o unitate. Așa. Iar deasupra, după cum vedeți, da? Are 3 cleme. Aici este o clemă, aici una și partea asta la altul una. La fiecare model sunt diferite clemele, da? Doar știți că trebuie să le desfaceți deasupra. Eu le desfac acum mai ușor, că așa e treaba, da? Am prins această unitate internă și vreau să vă arăt cum desfacem, da? Uitați așa. Și carcasa ne vine jos. Tragem ușor. Și uitați. Carcasa a ieșit. Da? N-am... mi-a căzut asta de la partea electrică de aici, dar nu contează. Așa. Fiecare mașină are locurile lui, să spunem așa, da? Așa, noi acum trebuie să desfacem șurubul ăsta de aici. Poi să vă uitați bine când vreți să desfaceți, da? Este un șurub aici. Șurubul ăsta, dacă vrem să dăm toată partea electrică jos și ăsta la fel, da? La asta nu avem nevoie, da? Așa că, pe partea asta eu am un șurub aici, da? Îl desfac. La acest model e puțin mai greu de demontat, dar eu sper să reușesc. Așa că voi, dacă vreți să faceți treaba asta, eu vă recomand ca aerul condiționat să nu fie în presiune. Adică, recuperați aerul condiționat. Când o să ridici radiatorul, s-ar putea aici să întâmple ceva și bonc, să crape vreo sudură ceva, da? Așa, uitați, desfacem și ăsta de aici. Aș da și electricul jos, dar durează puțin cam mult, nu? Să spunem așa, da? Haideți să-l dăm jos. Haideți să-l dăm jos ca să nu fie probleme.
Uitați așa, desfacem și placa. Desfacem împământarea. Aici senzorul. Aici să aveți grijă când trageți în sus, să încercați să nu strâmbăm prea multe lamele, da? Așa, am scos și astea. Așa. A rămas aici, da? Acum scoatem și placa electronică de aici. Scoatem senzorul frumos. Deci dacă demontăm, dă să demontăm tot ca să vedeți cum. Așa. Aici. Ia să vedem cine încurcă pe noi. Noi ne încurcă ăsta. Așa. Odată. Și ăsta. Uitați. Așa. Și am scos și partea electrică de la unitatea internă, da? O punem și pe asta deoparte aici. Da, eu sunt șlapț, nu credeți că m-am pregătit altfel, da? Așa, am scos și șurubul ăsta de aici. Da, bine, că nu vrea să iasă acum, în fine. Așa, am scos șurubul din partea asta și de acolo. Iar acum, haideți să vă arăt. Așa. Acum să încercăm să ridicăm. Stai așa ca să se vadă. Încercăm să desfacem radiatorul, da? Uitați, aici vascheta împreună cu tot. Cu toată grila asta, cu toată forma, nu-i separată. Și aici o să ne încurce puțin. Normal, dădeam asta jos și ne ieșea foarte, foarte repede. Așa. Vedeți? Eu l-am desfăcut. Vedeți cum? Ăsta e desfăcut aici. Așa. Acum, la unele aparate trebuie să dăm jos toată partea asta ca să ajungem la șurub, da? Dar la ăsta o avem aici. Ia, așa m-am pus puțin la lumină. Deci aici, da? Vedeți care palețelele astea, da? O să fie una lipsă și o să ajungem la, uitați, aici e lipsă, da? Iar înăuntru, hai să vedem dacă se vede. Uitați-l. Se vede ăla de acolo, da? Care strălucește, ăla de... Ca să vă pot să focusez mai bine. Uitați-l. Ăla noi trebuie să-l desfacem. Și cu o șurubeniță facem așa, pac. Și s-a desfăcut. Nu trebuie desfăcut tot, da? Nu-i nevoie tot. Uitați. Deja și-a dat drumul, da? Îl probăm ca să vedem dacă se mișcă turbina. Așa. După ce am desfăcut acel șurubel, da? Aici, partea asta, o să trebuiască să ridicăm, că e încastrat, vedeți? Uitați cum a ieșit. O ieșit, perfect. Acum ridicăm puțin de aici, scoatem treaba asta de aici și după aia scoatem și ventul ăla, da? Ia să vedem. Vedeți? Asta vă zic. Când e în presiune, uite, vezi că acum, hai să vedem unde îmi țin. Opa, așa. Când e în presiune, noi ne vine cam greu să facem această manevră, da? Bine că pe noi ne încurcă și treaba asta de scurgere, da? Tăvița de scurgere că nu se dă jos. La celelalte care se dă jos, foarte simplu. Uitați. Și noi am scos ventul ăla.
ventul la turbina. Asta e curatul, normal, că e nouă. Nu are cum să fie altfel. Dar cam ăștia spașe, da? Avem două șuruburi aici, unul aici, unul acolo, sau depinde de model, da? La altele ies afară și plasticul ăsta, bine că și la asta iese, dar eu nu l-am scos încă. Deoarece, vezi, asta are, se încastrează aici, da? Și îmi vine greu să-l scot. Dar acum nu mai vine greu, că deja e scoasă. Ia uitați, normal ar trebui să iasă, uite așa, vezi toate. Și nu-ți mai dă, și nu te mai încurcă la scos ventul la afară, da? Turbina, pardon. Din cauza la nenorocitul ăsta. Ăsta e un model de aer condiționat de, nu mai zic. Așa la celelalte aveți un șurub aici, mi se pare că și unul aici. Și la alea imediat iese, nu trebuie să ridici așa de mult. Dar în mare cam asta e toată treaba. Acum, uitați, haideți și o și montăm înapoi, ca să nu credeți că stăm prea mult, stăm chiar mai puțin. Uite așa, băgăm ventul ăla înapoi. Să intre pe ax și după aia filmăm. Învârt puțin până ce mi intră, da? Așa. Ăsta radiatorul. Punem prima dată înapoi tot frumos așa, da? Încastrăm frumos aici. Pac. S-a încastrat, da? Punem și domnișoara de apărătoare aici. N-aveți cum să greșiți, dar v-am zis, dacă e pe perete, e puțin mai greu. În caz de vine crapă vreun tup aici sau vreo sudură, e belea după aia. Așa, eu acum am pus aici așa în ordine, da? Acum strângem înapoi acel șurubel. Așa, acum să vedem unde e locșorul. Uite așa. Tac. Hai să vedem dacă... Țineți cu mâna turbina și strângeți binișor. Și gata. Aici noi l-am pus la punct. Acum încastrăm înapoi, da? Deci nouă trebuie să ne intre aici. Voi trebuie să vă uitați la modelul care îl aveți voi, da? Uitați, vine de la Sini, da? Așa, acum să luăm șurubelele. Și punem șurubul aici ca să începem să închidem totul, da? Păi așa în mare pentru cei care sunt interesați de treaba asta. Oricum, video ăsta nu e pentru toată lumea, că sunt care nu interesează treaba asta, dar nu se știe niciodată când ai nevoie de o asemenea informație. Că multe persoane nu îți spun, da? Așa, noi am pus asta acolo. E ok, e ok. Așa, acum spunem înapoi placa. Placa. Mamă, dar ce greu e. Ce aici? Și aici, prietenaș. Ei, n-aveți cum să greșiți. Dacă faceți o dată acasă, vă garantez eu, a doua oară prindeți singuri mersul, da? Totul se încastrează cum trebuie, cum demontați așa și montați și înapoi. Dar v-am zis, când e pe perete, trebuie să umblați, să fiți delicați cu ea, da? Dacă nu sunteți delicați, aici la suduri s-ar putea să se întâmple ceva. Mie nu mi s-a întâmplat, dar sper să nu mi se întâmple. Așa, facem legăturile înapoi. La legăturile electrice n-ai cum să greșești, că mufile așa ele și
în alt loc nu intră. Așa, pac, pac. Așa, acum. Punem aici frumos. Bine, voi credeți că eu la început știam? Nu știam nici eu, da. Eu am învățat de la alte persoane care mi-au arătat. Că pe internet eu n-am găsit niciunul care să-mi arate treburile astea. Da, eu vi le arăt că pe mine nu mă deranjează cu nimic. Dacă cineva vrea să demonteze turbina la un aer condiționat, da? Nici n-am o șurubeniță cu magnet, dar nu contează. Așa. Avem de pus aici un șurub ca să ne țin partea electronică. V-am zis, nu aveți cum să greșiți. Nu aveți cum. Doar să... Că dacă faci ușurel, v-am zis, fiecare are locul lui, așa că nu trebuie să vă panicați. Vă uitați 2-3 ori înainte să demontați. Sau filmați, faceți cum vreți voi. Așa. Aici ne mai trebuie 2 șuruburi, le avem acolo. Un șurub de la placa electrică, avem aici. Așa, acum punem carcasa înapoi frumos. Prima dată carcasa o puneți partea de jos, da? Aici să o încastrați bine. Așa. Și după aia punem la sfârșit, în spate, da? Uite așa, închidem frumos. Deci nu cred că nici nu mai am ce să editez de aici. Așa, iar acum în spate, da? Vedeți clemele. Normal noi trebuie doar să împingem, da? Așa, pac, pac. Asta nu vreau să încastrez, dar se încastrează și aia. Și gata. Acum ridicăm frumos. Oricum, dacă am să mai prind și altă marcă, am să fac și pe altă marcă. Dar mi se pare că pe Hitachi am video care scot ventul la afară. Am avut un Mitsubishi care am scos ventul ăla, dar n-am putut să filmez, că na. Eu aș filma în fiecare zi, dar depinde și de clienți, da? Așa e peste tot. Așa, acum acoperim aici frumos. Așa, vezi? Uite, totul intră cum trebuie înapoi. Nu trebuie să vă panicați. Dar bine, când e clientul lângă tine, e puțin mai nasol. Că se uită gură cască, stă și se uită la tine. Așa, iar paleta facem așa. Pac, se îndoaie puțin, da? Se pune la motoraș aici. Vedeți că motorașul are locul lui, bang, o intrat. După aia dăm așa, îndoim puțin plasticul și asta e unitatea noastră internă, da? Așa că cam atât pentru astăzi. Eu sper că a fost de folos acest clip. Acum pentru băieții care vor să mai vadă una alta, când am timp mai pun câte un video despre aer condiționate. De ce mai fac eu așa în rest? Că nu fac doar aer condiționate, mai facem și puțin sanitar și treburi dintre astea, da? Așa eu ce să vă zic, băieți. Dacă aveți întrebări, nu ezitați să-mi scrieți. Până data viitoare, toate cele bune. Numai bine!